Bună ziua și bine v-am regăsit la Jurnal de Agricultură Sufle. Numele meu este Florin Crețu și astăzi vă voi vorbi despre importanța borului în cultura rapiței de toamnă. În sezonul trecut, cultura rapiței a fost una dintre cele mai profitabile pentru fermierii români. În acest an, suprafețele ce se vor însămânța cu rapiță depășesc 600.000 de hectare. Pentru a ne asigura reușita acestei culturi, trebuie să respectăm absolut toate verigile tehnologice. Una dintre aceste verigi tehnologice reprezintă aplicarea microelementelor, cum de altfel este și borul. Borul este un element indispensabil culturii rapiței. Acesta joacă un rol constructiv în formarea țesuturilor și a pereților celulari. De asemenea, acesta reglează conținutul de apă în plantă, evitând toxicitatea plantei cu alte elemente regăsite în soluția solului. De asemenea, în cazul băltirilor, borul va asigura oxigenul necesar rădăcinilor. Borul este un element foarte important în conducerea zaharurilor în celulele de depozitare și astfel vom avea o creștere a toleranței la iernare. Are un rol deosebit de important în perioada de înflorire, el va uniformiza înfloritul, va crește viabilitatea polenului și va fi implicat direct în fecundare, formarea fructelor și a semințelor. Factorii care pot provoca această carență de bor pot fi biotici și abiotici. Terenurile nisipoase, terenurile alcaline în care avem un conținut mult mai ridicat de calciu, excesul de azot într-o fertilizare necorespunzătoare, condițiile meteorologice, alternanțe de temperatură, cald-rece, pe fondul unei secete pedologice, pot induce această carență de bor. Carența de bor poate apărea foarte timpuriu în cultura rapiței de toamnă, chiar imediat după răsărire. Când frunzele tinere se cofrează, vor rămâne mai mici, iar pe ele vor apărea pete brunii, unde țesutul va muri. Talia se va reduce de asemenea, iar plantele vor căpăta aspectul de tufă. În caz de carență severă, se va putea observa fenomenul de nanism. În cazul în care fenomenul se produce în iarnă, la nivelul coletului se vor produce anumite necroze, iar plantele de cultură nu se vor mai putea aproviziona corespunzător cu micro și macroelementele necesare din sol. Soluția pe care Sufle Agro România vă oferă se numește Bor Start. Bor Start conține microparticule omogene și stabile de bor pentru o asimilare rapidă în plantă, în concentrație de 120 de grame pe litru și un alcool zaharic 100% natural numit sorbitol. Sorbitolul este extras din sirop de porumb, mere, pere și prune. Datorită acestuia, metabolismul particulelor de bor în plantă va fi mai lent. Acest lucru va permite translocarea borului în toate organele plantei, atât în noile creșteri, unde vorbim de o accelerare a metabolismului, cât și în organele bătrâne. În urma aplicării produsului Bor Start, vom evita anumite carențe de bor pe care le-am putea avea în cultura noastră. De asemenea, cultura de rapiță va ierna mai bine, iar în perioada de înflorire vom avea o uniformitate a înfloririi, o viabilitate mult mai bună a polenului și implicit indici de calitate mai buni, ca MMB și conținut de ulei. Doza recomandată pentru cultura rapiței este de 1 litru pe hectar. Vă mulțumesc pentru atenția acordată. Aceasta a fost cea de-a 7-a ediție a Jurnalului de Agricultură Sufle. Numele meu este Florin Crețu și din partea companiei Sufle Agro România vă dorim un nou sezon agricol de excepție. Și nu uitați, pentru o iernare mai bună folosiți produsul Bor Start.